Bă băieți, după cum știți, n-am mai filmat de 2 săptămâni. Așa că astăzi am venit cu un videoclip nou. Eu n-am mai filmat având în vedere că n-am mai avut placă video. Așa că tocmai ce mi-am luat alta. Bă băieți, avem aici placa video. Bun. Deci stați așa. După cum vedeți, e foarte prost ambalată. Adică pentru o placă video să ambalezi în felul ăsta? Na. Nu se poate. Nu pot cu mână. Fuck. Așa, am reușit să tai scotch-ul cu o foarfecă. Unde mai e prinsă? Ai de capul meu, sunt foarte chiar. Sunt foarte chiar că n-am observat asta. Am adus foarfeca magică, o țin aici lângă mine în caz ceva. Mamă, dar e greu cu o mână, mâncați așa. Aici practic se desface din partea asta. Ce frumos. Elegant aranjat. Bă, mâncați așa, unde și unde i-ar strâns? Stați așa, băi, să cum se poate. Bun. Vai de capul meu, ce prost e ambalată, bă. Bă, ce prost e ambalată. Vai de capul meu. Bă, băieți, dacă placa video e spartă, să știți de ce nu mai apare videoclipul ăsta. Ok. Și eu nu te cred că a ajuns intactă. Țineam telefonul greșit. Eu nu te cred că a ajuns intactă după ambalajul ăsta. Bă, ce imbecil sunt, mă. E folie cu bule înăuntru, mă. Am crezut că e doar asta, mă. Asta se dă din peisaj. Ignorați pe narul meu foarte șmecher de școală. Ne interesează placa. Placa, după cum ați văzut și în titlu, este un 4060. De ce nu 5060? Pentru că băiatul mi-a dat-o la un preț foarte corect. Adică mult mai ieftin față de cât o găsești pe OLX. Din ce văd, ăsta e modelul fără sigiliu. Nu e desfăcută, pentru că șuruburile sunt intacte. De îndată ce ai desfăcut placa, șurubul ăsta nu mai e intact. Asta e modelul fără sigiliu. M-am uitat și-o pe net. Calculatorul e scos din priză, pentru că, totuși, dacă n-ai placa video, ca ce să-l mai ții priză? Când oricum o să trebuiască să fie desfăcut. Și din ce văd, e cam la fel de lată ca placa mea video veche. În sfârșit am și eu un alt design. Că două plăci video le-am avut cu același design, adică GTX 1660 Evo și RTX 2060 Evo. O săptămână întreagă am stat fără calculator și am avut nevoie neapărat de el. Și să mă joc și să mai fac tasking. Să mai fac office pe el. Și ghiciți ce? N-am avut cum. Placa aia video am ținut-o foarte puțin și am vândut-o și cu un preț corect. Bă, băieți, nu vă cred, bă. Ia uitați, mă. Bă, Vai de capul meu, a lăsat ăsta sigilii pe placă. Nu știu, omul a zis că nu are de chiar așa mult timp, a zis că o are de câteva luni și chiar se observă, pentru că nu se observă nici măcar un pic de praf, adică nici măcar pe aici. Nu se focalizează. Da, în fine. Să trecem la treabă. Punem PC-ul pe pat. Frumos. Punem și placa video. Bun. Ca să nu pierd șuruburile, eu le-am strâns pe astea două. Deci desfac acum.
Opa, mi-a fugit cel de-al doilea șurub. Bun. Șurubul ăsta, fiindcă e defect, el e strâns la maxim. Și merge să faci treaba asta. Uitați, cade. Știi ceva? Actually, o pun așa, aia e. Da, apropo. Trebuie să schimbăm RAM-ii. De ce? Sunt 16 GB de RAM, DDR4. Niște RAM foarte buni. Dar frecvența spune cam multe. Bine, un RAM are frecvență 3200 și celălalt 2600. Și nu prea e bun frecvență 2600 pentru mine, nu prea e. Și m-am gândit să-mi iau 32 chiar. Să-mi iau cu frecvență de 3200. Și, na. Aha, acum am observat și uitați compromis, că ziceam eu că nu-i praf. Ăsta e praf de aici. Dunga asta ce o vedeți, de aici e praf. Bine, mă interesează gradele, nu praful, sincer să fiu. Mai ales că pe deasupra placa se vede că e întreținută. Bă, dar stai așa. Am uitat să verific ceva. E dat jos. Ok, mamă, dar îmi place foarte mult designul ăsta aici. Mamă, e top. Efectiv. Deci îți bagi joc. A căzut ea. I'm actually done. Bun, băieți, nu știu de ce nu se focalizează. În fine, îi dăm power on. Dar nu știu de ce nu se focalizează. Actually, o să las așa. S-a pus praf pe PC, băieți, uitați. Nu-i cablu băgat bine. Așa, bă, băieți, gata, ia uitați. Șurstă pe șurstă. Arată mai bine PC-ul cu placa asta decât cu cealaltă. Imagine ceva? Oh! Nu știu ce scria când s-a pornit PC-ul. Cred că fiindcă a detectat altă placă Nvidia de aia. Și îmi place foarte mult feature-ul nou de la Nvidia, că avem DLSS 4. Adică original avea 3, dar nou update de la Nvidia are DLSS 4. Și wait a second, că ăsta cred că e setat pe HDMI, că am mai folosit eu monitorul ăsta încercând să folosesc o placă. Băieți, e pe DisplayPort. Băieți. What? Așa, mă, ia uitați. Aha. Șurstă per șurstă. Avem aici Discord-ul. Opa, nu trebuie să vedeți voi ce am pe Discord. Bun. Și să trecem la teste, că pe telefon văd că deja calitatea a devenit proastă. Și ca idee mi-am schimbat vărul râșniță. Adică ăsta e vărul râșniță cel vechi. Uitați și voi ce frumos e. Dacă vă întrebați cum s-a ales praful în halul ăsta de el, telefonul încă e perfect. Dar că eu mi-am bătut joc de el. Are sunete de iPhone, nu băgați seama. Mă jucam cu Adiță Brawl Stars. M-a bătut fraierul și de nervi. Da, cam asta s-a ales de el. L-am făcut șmecher, l-am mutat. I-am băgat Android 16, chiar dacă telefonul suportă 13. L-am modat și am băgat 16-le. Se mișcă mai smooth acum. În fine, n-are treabă asta. Hai să trecem la teste. Băi! Badiți! Hai, la gaming. Hai că super funny. Bă, băieți, primul joc care am fost să-l testăm, adică eu cu Adi, a fost CSGO, doar că avem o mică problemă. Jocurile nu prea se mișcau bine pe OBS, dar ele în realitate se mișcau foarte bine și nu înțeleg de ce se întâmplă asta.
dar se mișca foarte bine. Știu că CSGO e un joc făcut pentru procesor și nu pentru ăsta, dar am să vă las în continuare gameplay-ul cu mine și Adi în 1v1 și după secvența asta veți avea două funny momenturi cu Adi. Nu mă, și apar FPS. Ia să aia, dar nu uită cum o cheamă. Dar du-te n-ai cu flashback-ul tău. Da. Mai, câte goarde mai trag în tine? Mai am 12 armură. Dar du-te n-ai, mai v-am tăiat pe... Ai fugit, câine, ai fugit! Băga mea. Ce râzi, bă, du-te dracu de maimuță! Nu mai pot. Real dracu de cimpanzău! Bun, din păcate la Minecraft cu shader, asta a fost toată imaginea. Efectiv, doar asta s-a filmat. Dar aveam în jur de 250 de FPS-uri, deci era bun. Cu shader cu ăla, adică totuși 250 cu setter pe maxim, e ceva. Deci o să trec la Forza. Da, exact ce v-am zis, uitați ce fel s-a filmat, adică Forza-ul a fost cam al doilea cel mai rău, să zicem, pentru că pe primul loc a fost ăla, cum se numește, Minecraft-ul. N-am să vă las cu un scurt gameplay în continuare. Na, din păcate asta e tot ce s-a filmat. Na, n-am ți fac la filmare. Na, asta o să mă uit eu să văd ce are OBS-ul. Că mi-a început să-mi facă figuri foarte rău OBS-ul în ultima vreme, adică mi se băgoște non-stop webcam-ul, microfonul și nu știu ce ar trebui să-i fac. Cred că ar trebui să-l reinstalez, să-mi fac chiar toate setările, că e prea băgoit efectiv. Na, cam ăsta a fost videoclipul, eu am fost Lex, ne revedem data viitoare, ciao!